tine, pe mireasă, pe socru și pe nașul. Ne suni, ne chemi, venim și-ți filmăm pe alese. Transmitem dacă vrei și când dansezi pe mese. Facem din nunta voastră moment de cinema. Să știe toată lumea despre povestea ta. Vrei ca locuința ta să aibă bun gust și rafinament? Vrei ca mobila să-ți reprezinte personalitatea? Vrei să fie și la prețuri accesibile? Vino la Lonamad! Numai la Lonamad găsești mobilier de calitate superioară și la prețuri de invidiat. La Lonamad îți mobilezi tot apartamentul și vei primi cadou și un televizor. Lonamad este situat în Brăila, șoseaua Râmnicu Sărat, numărul 74, cu intrarea din comuna din Paris și în cartier Obor vis-a-vis de Dinamo, locul unde experiența noastră și gustul dumneavoastră vă fac casa mai frumoasă. Ben Electroserv, unic distribuitor al produselor ABB în Brăila, oferă prin magazinul său echipament electric de joasă tensiune, cabluri și materiale electrice și execută lucrări de montaj și reparații instalații electrice. Ben Electroserv oferă soluții, impune standarde și garantează calitatea. Promoție: conductor de 1,5 la prețul de 39 de lei și conductor de 2,5 la prețul de 66 de lei. Te așteptăm în Brăila pe strada Dorobanților, numărul 41. Ben Electroserv, de 20 de ani, la dispoziția ta. Berene of London te îmbracă bine și în acest sezon. Eleganța este singura frumusețe care nu dispare. Și pentru că știm cât de mult vă plac lucrurile de calitate, dar și prețurile atrăgătoare, am creat și un magazin online, www.womanfashion.ro. Berene of London, o garderobă completă, elegantă și plină de rafinament. Berene of London, strada Calea Călărașilor, numărul 320. Florile ne fac viața mai frumoasă, indiferent de anotimp. Ele reprezintă întotdeauna pata de culoare ce dă farmec lumii în care trăim. De asemenea, florile te ajută să-ți exprimi sentimentele. Toate acestea prind contur doar dacă apelezi la Floreria Lena. Cu un personal specializat, Floreria Lena te ajută să ai parte de momente unice în viață. Floreria Lena, un paradis al florilor în care ești așteptat și tu. Vă așteptăm la noi pentru diverse ocazii, în Brăila, Calea Călărașilor, bloc C1 parter. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de lichide.
Bună seara, dragi breileni, și bine v-am regăsit la o nouă emisiune Politica în direct. În această seară, invitatul meu este domnul deputat PRU, Dorin Petra. Bine ați revenit, domnule deputat. Bună seara, mulțumesc de invitație. Ne face o mare plăcere de fiecare dată să discutăm cele mai incitante subiecte politice, locale sau naționale cu dumneavoastră și să vedem, să luăm de fiecare dată pulsul din Brăila a ceea ce înseamnă politica. Pentru că, așa cum am obișnuit de fiecare dată, politica nu are principii, are numai interese. Pentru început, aș vrea să vă întreb, domnule deputat, cum stăm cu precampania? Numărătoarea inversă a precampaniei a început deja să se deruleze și mai avem foarte puțin până când începem campania electorală. Sunteți pregătit? Sigur că da, suntem foarte bine pregătiți în acest moment, sau mai bine zis, suntem foarte intens motivați. Într-adevăr, în aceste ultime 10 zile, 2 săptămâni, 10 zile, am avut cu toții, toate partidele politice, o perioadă tehnică. Nu se vede în fața cetățenilor acest lucru, dar legea electorală impune anumite criterii, anumiți pași care ar trebui și trebuie urmați în așa fel încât să respectăm legea și să facem lucrurile, să fim pregătiți pentru campania electorală în sine și apoi pentru ziua votului final. Destul de dificile, destul de greoaie aceste proceduri. Da, calendarul este foarte încărcat. Dar, într-adevăr, ele trebuie făcute, trebuie făcuți pașii cu mare atenție. Întreaga noastră echipă este mobilizată, știe ce are de făcut. Se lucrează, bineînțeles, pe mai multe fronturi, se lucrează pe județ, se lucrează pe oraș și se lucrează, bineînțeles, și pe partea tehnică, pe partea de birou electoral județean. Mai nou că anul acesta a fost, cred că, anul în care au fost cele mai multe contestații la birou electoral județean și la tribunal. Chiar și astăzi am fost la Curtea de Apel, anumite procese încă nu s-au încheiat, nu sunt formele lor definitive și, într-adevăr, e de muncă în acest moment. În curând toate partidele trebuie să declare și mandatarul financiar. Deja noi am avut șansa să avem și o persoană desemnată din partea partidului în birou electoral județean și asta datorită eforturilor colegilor mei, pentru că am fost primul partid care a depus listele pentru Camera Deputaților și pentru Senat în Brăila. A fost un motiv pentru care noi astăzi, de ieri, practic, avem și o persoană desemnată în birou electoral județean. Este foarte important, pentru că acolo se decid toate aspectele legate de problematica electorală. Focusul cel mai mare, în schimb, este pe partea care va veni următoarea după partea cu mandatarul financiar și după ce se termină toate contestațiile la biroul electoral județean, și anume persoanele desemnate de fiecare partid în parte să fie reprezentanții în secțiile de votare. După cum bine știm, la Brăila sunt 141 de secții în oraș și 140 la nivelul județului. Asta înseamnă că, în mod normal, sunt 281 de persoane în secțiile de votare, plus rezerve 562 de persoane. În acest moment putem spune că aproape întreaga listă de reprezentanți și rezerve în oraș este completată. Mai sunt mici așezări și, de asemenea, în proporție de 80% la nivel de județ avem oameni pe fiecare secție de votare plus rezerve, ceea ce înseamnă că în acest moment putem spune cu certitudine că echipa Partidului România Unită și-a făcut pe deplin datoria și mai ales cine știe politică știe că partea de organizare este practic cea mai importantă, alături de partea de comunicare, de marketing politic și management al întregii operațiuni. Practic, în momentul acesta, cine are oameni pregătiți pentru fiecare secție de votare și echipe în fiecare localitate din județul Brăila, plus echipa de la nivel municipal desemnată pe cartiere, pe zone, tehnic vorbind, în acest moment putem spune că Partidul România Unită este tehnic la Brăila la procentul de 5%. Acum,
știți foarte bine că nu aici ne dorim să ne oprim, ne interesează să creștem mai departe, să prindem simpatia și dorința, să ne identificăm practic în dorința cetățenilor de a deveni o alternativă viabilă în partea partidelor din Brăila și să fim singura lor alternativă în ceea ce privește în momentul în care ei nu mai vor să aleagă aceste partide gigant PNL și PSD, noi să fim practic a treia opțiune în cadrul electoratului din Brăila și cred eu că avem și motive, și dorință, și tenacitate, și voință. Așa cum bine ați remarcat, în acest an contestațiile au fost mult mai multe de la un partid către celălalt, dar și societatea civilă suficient de vigilentă de această dată pentru a sublinia niște nereguli atât pe listele anumitor partide politice, cât și modul de desfășurare a întregului proces tehnic de până la alegeri. De unde credeți că vine această implicare? Și așa? Din partea partidelor să spunem că e dorința acerbă de a câștiga. Dar societatea civilă surprinde de data aceasta. Da, au fost două cazuri, în principiu cam 3 cazuri au fost interesante pe contestațiile de anul acesta, de la alegerile parlamentare și anume Partidul Ecologist a făcut o contestație la adresa Uniunii Salvați România și cred că pe bună dreptate acolo aveau niște argumente puternice, legate în special de siglă, de faptul că nu se identificau, că respectivii nu vor avea siglă pe listele respective, nu li s-a aprobat acele fuziuni ale lor. De asemenea, știu că a mai fost o persoană, un cetățean care a dat în judecată și a contestat listele Partidului România Mare. Pe bună dreptate am citit și eu că suntem cointeresați acolo și ei nu au o conducere statutară, adică undeva pe la al 6-lea congres, după moartea tribunului, au rămas practic fără președinte. Ei în momentul acesta, din ce am citit și eu și într-adevăr avea dreptate persoana respectivă, ei nu au un președinte al partidului ales democratic, cum spune și legea, cum spune și statutul partidului lor și practic ei sunt fără președinte. Fiind fără președinte după moartea tribunului, nu au mai făcut un alt congres care să numească un alt președinte și practic o persoană care s-a autointitulat președinte fără să fie ales, în momentul acesta a semnat toate listele de la PRM, ceea ce este absurd și este ilegal. Și atunci persoana respectivă a adus documentele, au fost câteva hotărâri, am citit acolo judecătorești. Eu, din punctul meu de vedere, dar justiția știți că hotărăște, din punctul meu de vedere este clar că Partidul România Mare nu va mai candida pe la aceste alegeri. Și surpriza surprizelor a fost un partid denumit pe scurt Acasă, care nu a depus la Brăila, culmea, nu a depus niciun fel de liste la Brăila, nici pentru Camera Deputaților și nici pentru Senat. A făcut contestații pentru toate partidele de pe eșichierul politic, la nivel național, trimise în primă fază la Biroul Electoral Județean, iar după ce s-au depus toate dosarele către tribunalele din țară. S-a întâmplat acest lucru, că mi-au confirmat și colegii mei cu care am discutat în țară. S-au depus absolut în toată țara. Cele de la Bej au fost foarte repede blocate pentru că nu aveau argumente, nu erau pertinente. Acolo se spunea ceva de genul ca listele de candidați să fie făcute înainte de a lua acele liste de semnături de susținere. În teorie ar putea fi un argument, dar în practică știți foarte bine că se pot schimba listele și mai apoi se pot schimba candidații, se întâmplă ceva probleme cu candidații, se îmbolnăvesc, Doamne ferește, mai rău mor și atunci trebuie să faci această schimbare. Ai un timp legal care îți dă voie să poți să faci schimbările. În acest moment, pe 27 octombrie, s-au închis listele, sunt definitive. Avem liste, noi, Partidul România Unită, avem liste complete, inclusiv atât în Brăila la Camera Deputaților cât și la Senat, dar mai mult avem liste complete inclusiv în diaspora, pentru că am depus semnăturile la nivel central de acum mai bine de 2 săptămâni.
Mulțumim cetățenilor și simpatizanților noștri care au semnat cu mare încredere listele de semnături. La nivel central, la nivel țării s-au strâns aproape 250.000 de semnături. A fost o muncă și un efort gigantic. Le mulțumesc și colegilor din țară, colegilor din străinătate care au depus aceste eforturi. Spuneam de această acuzație din partea Partidului Acasă și de ce insist pe ea, pentru că ea încă nu este definitivă și cea mai mare parte a partidelor, cele care au depus listele în ultima zi a perioadei de depunere a candidaturilor, nu au astăzi oameni reprezentanți în biroul electoral județean. Și astăzi s-au desemnat, ieri s-au desemnat de fapt ultimele reprezentanți în biroul electoral județean și au intrat pe lângă PSD, PNL, ALDE și PRU, cei care au depus inițial, au mai intrat în birou de la minorități, de la minoritatea rușilor lipoveni, de la minoritatea romă și s-au închis listele, rămânând ca partidele PMP, Alianța Noastră, PER, USR și așa mai departe să rămână fără reprezentanți în biroul electoral județean. Ceea ce le va fi foarte greu pentru că nu vor avea contact, nu vor avea decizie în biroul electoral și atunci partidele care au deja reprezentanți în biroul electoral vor decide în ceea ce privește legalitatea alegerilor următoare. Domnule deputat, în ultimele 2 săptămâni, dar în ultima săptămână așa mai violent, suntem bombardați cu fel de știri care vin din interiorul partidelor mari, partidelor tradiționale, unde se întâmplă lucruri extraordinare de la zi la zi, care dau peste cap orice socoteală, orice sondaj de opinie. Da. Cum credeți că va fi această campanie electorală dacă precampania este atât de violentă? Da, e clar, va fi o campanie foarte spumoasă, foarte agitată și rezultatele pe care noi ni le-am fi imaginat după alegerile locale vor fi total bulversate și veți vedea rezultatele pe 11 decembrie. Vor fi niște surprize foarte, foarte interesante și zic eu până la urmă în favoarea cetățenilor, pentru că cetățenii sunt cei care au ștampila în mână, cei care vor pune ștampila pe acel vot și mai ales eu am spus de foarte multe ori, votul cetățenilor este mai important decât un glonț. Nu mi-aparține sintagma în sine, este a lui Abraham Lincoln și a spus-o foarte clar atunci. Și noi trebuie să înțelegem, toți cetățenii trebuie să înțelegem că avem o șansă, odată la 4 ani, prin care votul nostru comun ne poate schimba viața, ne poate schimba istoria, ne pot aduce avantaje pe termen mediu, să spunem, de 4 ani de zile. Și este important să înțelegem că trebuie să ieșim la vot, trebuie să ne alegem cu cine votăm și trebuie să ne alegem ce ne dorim mai departe pentru următorii 4 ani de zile. Dacă până acum au fost lucruri rele, trebuie să le schimbăm. Dacă au fost bune, clar, ele trebuie continuate. Ce se întâmplă cu partidele noastre la Brela, că aici este marea distracție, este o bulversare totală în aproape toate partidele. În afară de PSD, care merge linie, și noi, Partidul România Unită, care suntem singurul partid care este în creștere în acest moment. Eu asta simt oriunde mă duc în județ. Avem, pentru mine au fost niște surprize extraordinare. Oamenii ne așteaptă. Suntem așteptarea oamenilor în acest moment. Suntem alternativa viabilă la partidele tradiționale. Toate partidele din România sunt acum pe un trend de scădere față de ceea ce s-a întâmplat la alegerile locale. Singurul partid care are o creștere, o ascensiune nu foarte mare, dar e pas cu pas, se vede și pe partea de organizare, se vede și pe partea de mesaj, se vede și pe partea de transmitere a informațiilor, este Partidul România Unită. Suntem în creștere, sunt convins că în urma acestei organizări, cum vă spuneam, am ajuns la cel puțin 5% în acest moment și suntem mai departe în creștere. Suntem un partid în care nu există certuri, nu există scandaluri, știm foarte clar ce avem fiecare de făcut, suntem riguroși, suntem serioși și știm ce vrem să transmitem cetățenilor. Suntem, cred că, singurul partid care astăzi primim o adeziuni pe e-mail.
Eu nu am fost la UNPR, am avut contacte cu toate partidele, am avut alianțe și în stânga și în dreapta. Am văzut ce se întâmplă în sfera politică. Eu nu am mai auzit de foarte mult timp să primești adeziuni pe e-mail. Eu nu am mai văzut de foarte mult timp ca oamenii să-și dorească să intre în sediu și să spună da, vrem adeziuni, vrem să intrăm în Partidul România Unită. V-am căutat. Astăzi, de exemplu, a trebuit să dăm un anunț pe Facebook și pe rețelele de socializare foarte clar că oamenii nu identificau imaginea unde am pus-o pe Facebook și pe toate cu adresa efectivă și ne caută, sună, întreabă și vin la sediu să depună adeziuni. Suntem copleșiți în momentul acesta de adeziuni. Sunt câteva sute de adeziuni făcute, în afară de oameni care sunt în secțiile de votare. Sperăm că să mergem în ritmul ăsta până la data alegerilor. Eu personal am vrut să opresc partea de adeziune. Am zis, haide să ne focusăm pe partea tehnică. Nu, colegii mei au insistat, dacă tot vin oameni și dacă tot se face chestia asta, să luăm și adeziuni. Și e bine să facem acest lucru. Vom lua adeziuni în continuare până pe 11 și după 11 decembrie. Ce se întâmplă la celelalte partide? Că e interesant și cred că ăsta e cel mai spumos în acest moment. Da, și asta ne ocupă tot timpul. Corect. Să începem cu PMP-ul, că acolo este cea mai mare dezorganizare în acest moment și cel mai mare dezastru. După ce domnul Botea a fost executat și în locul lui a fost cu dedicație impus domnul Lancuța, fost ALDE, fost independent, fost PNL, știm foarte bine că domnul Lancuța a fost pus acolo plasat la ordinul domnului Vasile Varga cu un singur scop declarat, și acela de a-l încurca pe domnul Cârligea, colegul dumnealui de partid. E o zânzanie și o luptă în PNL, mi-a fost confirmată din interior. Fostul PDL va trage clar doar către, că acum trec de la unul la altul, dar sunt legate cele două, da. Și datorită relațiilor interumane. Acolo nașul Varga este nașul Nistor, doamnei Nistor, adică este o conexiune. Bănuiesc că de Crăciun vor lua masa împreună, de Moș Nicolae, de Sfântul Andrei sau ce mai sunt acolo, sărbătoresc. E o familie. O să discutăm săptămâna viitoare, voi aduce niște lucruri foarte interesante, dar nu astăzi. Domnul Botea n-a fost executat de domnul Ancuța. Nu. Domnul Botea a fost executat de domnul Varga, a fost foarte clar. Au fost dați toți PMP-știi vechi la o parte, au pus exact oamenii pe care domnul Varga a vrut. Știa că doamna Nistor este praf, ca să zic așa, și atunci a lăsat-o prima pe listă la deputați ca să nu-l încurce pe dumnealui. Odată. Eu aici, mă scuzați, aș avea o altă teorie. Nu, lăsați-mă să termin puțin și imediat revenim. Și l-au pus pe domnul Ancuța, care este trimis de domnul Varga acolo, cu un singur scop declarat. Și mi-au confirmat și din PNL și din PMP acela de a-l încurca pe domnul Cârligea. Nu știu cât de mult poate, nu știu câte voturi poate să ia de la primarii PNL, pentru că de acolo va lua domnul Ancuța voturi, nu va lua din altă parte. PMP-știi deja s-au hotărât și vor face non-combat, dar cea mai tare știre și cea mai caldă informație este ceea ce s-a întâmplat marți. Marți, la ora 1, la Aurum Palace în București, a avut loc prima ședință, primul congres UNPR. Aici vreau să ajung. Da, repet, UNPR și nu e glumă. Au fost, din ce informații am eu, câțiva senatori și deputați din vechiul UNPR care nu s-au mai regăsit pe listele PMP, pentru că nici nu și-au dorit, nici nu și-au dorit, da, au fost foarte mulți. De exemplu, domnului senator Vasiliev, care nu și-a dorit încă să de la început, plece absolut deloc din sau Nuțu domnul Fonta. Vasiliev, domnul Nuțu Fonta, domnul Răducanu, care și-a dat demisia și a demonstrat că este un om de mare valoare, domnul fost prefect al Timișului, un om excepțional, de o calitate morală și intelectuală desăvârșită, fostul lider al UNPR-ului din februarie anul acesta, pe care și eu l-am susținut la momentul respectiv. Domnul Emacu, fost ministru secretar de stat în Ministerul de Interne, o personalitate, un nume și o valoare a UNPR-ului. Deci, spuneam, mai mulți și mai sunt câțiva colegi, 7-8 senatori și deputați UNPR, împreună cu toate delegațiile din fiecare județ, au desemnat președinții interimari. Avem și la Brăila un președinte interimar, o să se anunțe singur când o să fie.
și au hotărât ca în cel mai scurt timp să refacă UNPR-ul și să rupă practic partea UNPR-istă adevărată din PMP. Ei așteaptă de asemenea UNPR care astăzi, de fapt există, n-a dispărut deloc, corect, prin contestația corect. domnul Vasiliev, senator Vasiliev, Vasiliev. într-adevăr, a făcut o contestație și la tribunal prin care cere invalidarea fuziunii dintre PMP exact. și UNPR. Astăzi trebuia să se dea ultima decizie definitivă în cazul acesta, numai că instanța de la Curtea de la Tribunalul București, nu, este chiar la apel, la Curtea de Apel din București, a amânat de luarea deciziei pe 17 noiembrie, adică practic în 2 săptămâni cum am aflat despre rechizitoriu, în 2 săptămâni ar trebui ca PMP-ul să nu fie în fuziune cu UNPR-ul. Ce se va întâmpla în acest caz? Ceva foarte simplu. Vom avea consilierii UNPR separat, trecuți înapoi către UNPR, pleacă toți din PMP și atunci nu vor mai fi acolo, vor trece înapoi în UNPR și, bineînțeles, vom avea surprize și cu sediile. Vor mai fi și alte surprize ulterioare. UNPR-ul va renaște și se va rupe practic din PMP. Ce se va întâmpla la Brăila? La Brăila, PMP-știi au de votat niște oameni care nu sunt nici PMP-ști, nici UNPR-iști, da, domnul de la ALDE nu are nicio legătură cu cele două partide, doamna Nistor nu are legătură cu nimic. E oricum în aer de cele mai multe ori și nu înțelege care-i treaba cu politica. Deci oamenii aceștia se vor duce la vot. Că îl iubesc pe Băsescu, că le place lor mărul verde, treaba lor. Se vor duce la vot și vor ajunge acolo și vor spune, ok, pe cine votez? Se uită pe lista aia și văd Marioara Nistor. Cine e Marioara Nistor? E fosta șefă UNPR care venea din PPDD, care a distrus, că ăsta a fost traseul ei. Ea unde ajunge președinte, distruge partidul. Și atunci a distrus prima dată PPDD-ul, am numit-o eu greșeala cea mai mare a vieții mele în viața politică, am numit-o, i-am dat posibilitatea să fie președintele UNPR, pentru că eu la momentul acela eram vicepreședinte la nivel național și am zis, ok, a venit un deputat, haideți să o ajutăm și pe această femeie, crezând că are un caracter. Da, interimar, n-a fost niciodată ales. Corect. A distrus, bineînțeles, și UNPR-ul sub domnia ei. Bineînțeles că acum, ceea ce spuneam acum 2 săptămâni, că dacă vă amintiți am spus acest lucru, va distruge și PMP-ul. E absolut. Odată cu sentința din 17 noiembrie, PMP-ul se va distruge. Nu că și-ar dori doamna Nistor să distrugă PMP-ul, nu, are un dar al ei special. Cred că din cauza, e clar, e un defect profesional. Având firma aceea de pompe funebre, automat unde se duce e cu înmormântări și clar îl va înmormânta și PMP-ul în acest moment. Bun, ținând cont de toate aceste aspecte, PMP-ul se va trezi în curând fără consilieri, fără sediu, fără oameni care să pună ștampila pe acel măr, pentru că ei nu se regăsesc între oamenii de acolo. Deci ei aveau un președinte, domnul Botea, care a fost executat cu sânge rece de această conducere PPD-istă, PNL-istă cu ajutorul domnului Varga, deci e un haos total acolo la PMP. Lucru Asta l-am prezis, asta s-a întâmplat, asta se va întâmpla acolo. Practic PMP-ul la Brăila în momentul acesta e 0 și nu are cum să încurce pe nimeni. Și cu siguranță rezultatul votului va fi mai dezastros decât cel al UNPR-ului la locale, unde s-a văzut că acolo a fost totul praf. Mergem mai departe la PNL, unde la PNL războiul este foarte intens, se joacă cu cuțitele pe masă, declarațiile în teritoriu unde ajungem și stăm de vorbă cu vechii PNL spun foarte clar, nu au cum să susțină partea PD-listă pe partea de Senat. Nu știu cum vor împărți votul, dar oamenii sunt foarte dezamăgiți și nu îl vor pe domnul Vasile Varga pe lista deputaților. Deci vechii peneliști nu vor să voteze Vasile Varga acolo. Mai sunt niște probleme și cu locul 4, cu doamna Cătălina Ciocan acolo, dar sunt niște probleme interne, nu vreau să intru în amănunte. Problemele sunt foarte mari acolo. Și vă mai spun un lucru foarte important. Eu nu am auzit de 2 luni de zile în această precampanie nicio opoziție din partea
PNL-ului. N-am auzit o declarație, n-am auzit absolut nimic. Ei nu fac opoziție. Acum, n-aș vrea să cred că binomul PSD-PNL, cel care a distrus acest oraș, care a nimicit în ultimii ani acest oraș, în ultimii 8 ani de zile, cel care a făcut ca în Brăila să nu mai crească nimic, la umbra lor nu crește absolut nimic, să se înfiripe din nou. Asta ar fi și mai mare dezastru, ținând cont că PNL-ul va lua un scor sub orice așteptări. Adică mă aștept să fie 11% la PDL-ul vechi și 9% la PNL, cum au luat la europarlamentarele de acum 2 ani. Deci, pentru că oamenii sunt dezamăgiți de atitudinea sub orice critică a PNL-ului. Nu am auzit nimic legat de PNL decât acest ultim scandal cu domnișoara de pe locul 4. În rest, de domnul Varga n-auzim nimic. De ceilalți, domnul Cârligea e inodor și incolor. Lucrurile sunt foarte, foarte grave la PNL și mesajul din teritoriul ăsta, oamenii nu vor să mai ajute cei reprezentanți din teritoriul partidului lor acolo. Mai rămâne ALDE, unde dezastru continuă, domnul Obreja e sub orice critică și nu poate să aducă niciun fel de performanță. Deja avem știri săptămânale cu ce bani a mai rașchetat domnul Obreja, de unde a mai făcut sute de mii de euro, de unde au mai furat. Avem informații la 2 săptămâni despre familia Rădulescu, care acum au intrat sub preș, ca să zic așa. Dacă nu avem de familia Rădulescu și am aflat că nu avem lapte și corn, se datorează familiei Rădulescu pentru copiii noștri. Am aflat mai nou că fratele doamnei Rădulescu este miliardarul orașului și deodată peste noapte, de la un Matiz, am ajuns să avem milioane de euro. Credeți-mă, am lucrat în mediul privat. Am avut fabrică făcută de la zero, am avut depozite de materiale de construcție, am avut bancă, ING Bank, chiar aici la parter, la Ceuri, am avut business-ul în domeniul asigurării, am muncit și nopți și zile și așa mai departe. Nu am reușit niciodată să fac milioane de euro doar ca stând la un birou și să semnăm niște hârtii. Nu există așa ceva. Deci acei bani trebuie investigați, trebuie văzut de unde vin, a cui sunt, dacă sunt ai omului sau sunt poate împrumuturi de la sora și de la cumnatul, poate nu știu, sau poate a căzut din cer. Nouă nu ne cad, nouă cetățeni normali, serioși, cei care muncim și ziua și noaptea, noi nu avem acești bani. Dar se pare că unii de la ALDE acolo îi lovește norocul. A încercat și domnul Mușceleanu, știți că l-am trimis la ALDE ca să avem și noi informații de ce se întâmplă la ALDE. Sper și eu din tot sufletul ca și domnul Mușceleanu să aibă 1 milion de euro zilele astea, ca să, după ce termină alegerile, pentru că am văzut că acolo e sacul cu bani, la ALDE. Cine se înscrie în ALDE, a doua zi are un sac de bani. Bănuiesc că așa este, au sacii pe acolo, pe sediu, au găsit ceva. Este inadmisibil. Domnul Obreja, sute de mii de euro nejustificați, sute de mii, contracte peste contracte peste contracte, în condițiile în care are o firmă obscură și el este un manager de 2 bani, în condițiile în care știți foarte bine că l-am pierdut pe undeva, prin zăpadă, Da, când era prefect, se ducea după dragoste, căutea dragostea în aer. Și mai nou vedem acum cu fratele doamnei Rădulescu. Îi lovește norocul pe cei de la ALDE, sunt loviți de noroc. Deși când s-a împărțit norocul, ei au fost exact, mai și sus. mă uitam pe un raport făcut de un ziar online, cei mai mulți penali sunt la ALDE. Așa că și la Brăila cred că se va continua pe trendul ăsta. Cei mai mulți penali din cei care candidează sunt la ALDE, adică e o listă întreagă, de sus până jos, toate vârfurile lor politice au dosare penale și nu vorbim de sume mici, vorbim de sume impresionante. Cu toate că tonul dumneavoastră de astăzi este așa mai pamfletar și vreți să... Sunt date reale. Da, dar nu mai pot. Adică așa, nu mai pot să le facem așa la modul de acuze. Deja au devenit normalități. E normal ca domnul Varga să controleze vreo 2-3 partide și să o pună pe Fina, să pună pe altul. Sunt lucruri normale, au devenit normale la Brăila. E normal ca la ALDE să fie sacii de bani și niște contracte date pe sub mână, să numim directorii așa peste noi. Au devenit normalități. Adică cetățenii ajung să asculte aceste lucruri o dată, de 2 ori, de 5 ori, se uită de ce nu se iau măsuri.
De ce nu se iau măsuri? Exact. Eu nu sunt organ de anchetă, eu mă uit și eu ca și dumneavoastră, ca și cetățenii din fața noastră și rămânem impresionați. Dom'le, pe bune, omul ăla cu o firmă obscură are 900.000 de euro contracte cu statul. Dom'le, dar de ce nu au? Că eu cunosc și aici în blocul ăsta, și la E1, și la E2, și pe partea cealaltă, companii mai mici care se chinuie de ani de zile și ajung doar să supraviețuiască de pe o zi pe alta, care au angajați, care muncesc de dimineață până seara, care fac schele, care lucrează în interioare, care fac fel de prestări de servicii și nu au contracte de 900.000 de euro, scuzați-mă, de la stat, care bineînțeles că sunt îngroșate, adică nu stau, bănuiesc eu că domnul Obreja nu-și permite, adică la înălțimea dumnealui de fost prefect, nu ia un business care să aibă 1, 2, 5% profit. El dacă nu are 100% profit, despre ce vorbim? Înseamnă că a fost degeaba prefect. Ei, lucrurile astea au devenit normalități, iar oamenii se uită la noi și zic, dom'le, da, am aflat de alea, dar pe așa sunt normalitățile. Nu, trebuie să se ia decizii, să se ia măsuri. Nu mai putem continua așa. Și de asta am ajuns să facem pamflet pe chestiile astea, care sunt foarte, foarte serioase și afectează viața cetățenilor. Mi-au spus colegii mei, cetățenii pe stradă m-au oprit și mi-au zis ar trebui să vă luați un bodyguard. Pentru că la cum o spuneți dumneavoastră direct pe față și cum le transmiteți nouă toate informațiile astea și cum vă luați că sunteți singurul care face opoziție și care vă luați de toți derbedei ăștia politici din Brăila, ar trebui să vă luați un bodyguard, că într-o zi s-ar putea să vă facă... Nu! Eu le transmit cetățenilor că nu mi-este frică de nimeni din mediul politic din Brăila, nu mi-a fost frică niciodată de nimeni și o să spun lucrurilor pe nume. Și săptămâna viitoare o să dau un vileag înainte de a începe campania electorală, cel mai mare jaf care se face la nivelul Brăilei. Și o să-l dau, o să aduc toate dovezile, o să avem toate discuțiile. Nu se mai poate. Trebuie să punem odată stop acestor golănii care se petrec aici în Brăila, acestor grupuri de interese și și interese personale și cred că e momentul ca noi să le tragem o mare țeapă acestor oameni. Nu să-i tragem în țeapă, care ar fi fost mai bine, cum a fost pe vremea lui Țepeș, cine greșea și cine își bătea joc de cetățeni și cine fura, să fie tras în țeapă. Noi suntem Partidul România Unită, avem semnul acesta și credem în el că putem să facem o mișcare serioasă la nivel de Brăila și încet, încet să scăpăm și să restartăm și clasa politică și administrația locală. Aici vreau să ajung. Ironice sau nu, toate aceste afirmații ale dumneavoastră, pentru Brăila ele sunt clasice. Din 2000 până în ziua de astăzi, la Brăila, în Consiliul Local, Consiliul Județean, nu s-a mai făcut opoziție, indiferent de structura Consiliului Local sau Consiliului Județean. Cred că doamna Văsioiu, bună seara, doamnă! Și doamna Simona Drăghicescu. Și doamna Simona Drăghicescu, într-adevăr, care a avut curaj să spună. Exact. Câteodată poate doamna Simona Drăghicescu mai și exagera, dar a fost singura femeie și singurul politician serios din Brăila care a avut curaj să se pună împotriva acestor oameni care nu au făcut decât să facă un interes de grup. Asta a fost cel mai mare pericol. Interesul acesta de grup și unirea lor cu un singur scop și anume acela de a-și face ei pentru ei. Nici măcar interes de partid. Să spună, domnule, eu sunt reprezentantul unui partid, au unor echipe în spate, trag pentru partidul meu, suntem acolo, să prosperăm noi cu partidul nostru. Nu, nici măcar atât. O să vedeți prin argumentele care o să le aduc și săptămâna viitoare și ceea ce vă spun și acum, acești oameni s-au întâlnit din diverse partide. E o chestie transpartinică, o uniune transpartinică care a pus o gheară pe Brăila și a sufocat acest oraș. Lor le convine ca noi, cetățenii, să fim săraci. Lor le convine ca noi să stăm cu gropi. Lor le convine ca nouă să ne fie rău, pentru că ei atunci prosperă. Această gheară de oameni transpartinică. Și din păcate, aceste voci singulare la un moment dat au fost atât de defăimate în timp, încât acum nu mai sunt ascultate cu plăcere sau nu mai sunt atât de luate în serios cum erau înainte. Chiar partidele întorc spatele, cetățenii pe stradă parcă se uită așa cu puțină jenă la aceste persoane care au fost atât de ostracizate
grupurile care dominau și domină Brăila și la acest moment. Și din păcate pentru noi brăileni și din păcate pentru noi români, toate aceste discuții și toate aceste acțiuni și activități ale partidelor ne distrag nouă atenția de la alte lucruri mult mai importante, care trec pe lângă noi și nu le observăm sau nu le dăm importanța cuvenită. De exemplu, dacă România suportă un cutremur ca cel din Italia. Suntem sau nu suntem pregătiți? Într-adevăr este... Toată clasa politică de până acum a avut grijă ca România să fie puțin pregătită și pentru situații de urgență. Într-adevăr este o problemă foarte gravă. Este o problemă peste care trecem foarte ușor. Este o problemă pe care nu o să ne dăm seama de cât de gravă poate să devină, decât dacă, Doamne ferește, se va întâmpla ceea ce s-a întâmplat în Italia. De-abia atunci, noi, clasa politică, noi, mă includ aici și administrația locală, dar și administrația centrală, va realiza cu adevărat ce înseamnă acest pericol. Și vreau să vă readuc la cunoștință că am tot insistat, într-adevăr, poate e și greșeala mea că am făcut-o în timpul campaniei locale, am cerut niște răspunsuri. Și am cerut răspunsuri de la administrația locală, dar și de la administrațiile centrale. Și credeți-mă că am dat drumul la o interpelare, la o întrebare de genul ăsta și o să o aduc mâine și către public, către Inspectoratul Situațiilor de Urgență. Și am cerut la momentul respectiv, undeva în vară, în timpul campaniei, am cerut să ni se dea informații despre cât de sigure sunt clădirile administrației locale și centrale. Am cerut să mi se spună cât de sigure sunt școlile, grădinițele și creșele în care ne ducem copiii în timpul zilei. Am cerut să mi se spună cât de sigure sunt administrațiile locale. După cum bine știți, administrația financiară din centru este într-o clădire care arată execrabil. Repet, oamenii din acea clădire, personalul angajat, care sunt vecinii noștri, sunt cetățenii noștri din Brăila, lucrează în niște condiții subumane și am transmis acest lucru și domnului Simionescu și l-am transmis și domnului Dragomir. Trebuie să luăm o măsură urgentă acolo, la administrația financiară din centru și pe această cale reiterez dorința și cererea mea făcută în timpul campaniilor de la locale. Nu este normal ca o administrație în care noi cetățenii plătim taxe către administrația locală de câteva ori pe an, ajungem în acea clădire, să arate în stadiul acela de degradare, în acele condiții subumane în care se stă la coadă, nu există aer condiționat, nu avem loc de mișcare, clădirea este veche, plină de grasie, arată execrabil o clădire a administrației locale. Mai mult am cerut să mi se spună cum rezistă acea clădire la un impact, la un cutremur, la o acțiune devastatoare și cum rezistă care sunt căile de ieșire din ea în cazul, Doamne ferește, a un incendiu. În afară de asta, acea clădire în care cetățenii cu probleme locomotorii, cu dizabilități, se duc să-și plătească lună de lună sau an de an sau trimestrial dările, taxele și impozitele. Cum urcă acei oameni până la etajul 1 pe acele scări nesigure și insalubre acolo? Cum ne permitem să ne batem joc de acești cetățeni care vor să-și plătească taxele și impozitele față de administrația locală? Cum e permis acest lucru? Mai mult, avem acolo aviz de funcționare, avem acolo aviz de la ISU Brăila, de la pompieri, în caz de cutremur, în caz de incendiu. Lucrurile acestea pe care noi le ignorăm zilnic acolo, intră mii de persoane care își plătesc taxele la mașini, își cumpără, își vând apartamente, plătesc taxele locale, plătesc dările, plătesc și penalizez, mai nou plătesc gunoiul. Intră în acea clădire insalubră și nesigură.
ferească Dumnezeu de un cutremur sau de un incendiu, suntem cu toții afectați acolo. Nu este așa ceva normal. De asemenea, clădirile de la eliberări, acte de identitate, la starea civilă, la asigurările sociale, tot acolo în clădirile acelea, sunt vechi și nesigure pentru cetățeni, dar și pentru cei care lucrează acolo. Am cerut în timpul campaniei locale domnului primar Simionescu, nu a făcut nimic. Zero. Știam că este administrația zero, știam că cea mai prafă administrație care a avut-o un oraș din primele 10, cum suntem noi, Brăila, a avut cea mai proastă administrație și cele mai slabe rezultate pe acea administrație. Aș vrea să cred că voi avea o altă viziune, că vor avea o altă viziune acum cu actualul primar. Dar se pare că și aici avem aceeași problemă și se continuă în aceeași notă incalificabilă și slabă a administrației locale. Nu s-a schimbat nimic. Asta e părerea mea de rău. Am sperat că vor veni tinerii, că era o bătălie între tineri și la PNL și la PSD și la mine, și am sperat că unul dintre noi va veni și va reforma administrația locală. A venit cel de la PSD, așa au vrut cetățenii Brăilei, respect decizia cetățenilor Brăilei, dar se pare că nu a fost o decizie inspirată și se continuă pe aceeași linie proastă. Ferească Dumnezeu un caz de cutremur, în primul rând pe administrațiile locale și centrale, dar știm foarte bine că în centrul istoric sunt foarte multe clădiri care ne pot pune viața în pericol. Unele, într-adevăr, au litigii pe ele. Unele nu au bani și atunci trebuie să găsim niște soluții. Dacă la nivel central am făcut zeci de interpelări către Ministerul Culturii, către Ministerul Dezvoltării, să căutăm soluții pentru salvarea centrului istoric al Brăilei, este al doilea centru istoric din România și m-am dus peste tot în ministere și am discutat despre acest lucru, nu au găsit soluții. Ne-au zis că în exercițiul 2014-2020 se vor reabilita. Avem astăzi, stimați cetățeni, o măsură, chiar două dacă mi-amintesc bine, 5.1 și 5.2 pentru reabilitarea zonelor, pentru reabilitarea monumentelor istorice și cealaltă este pentru zonele distruse din cadrul orașelor. Au început în martie aceste linii de finanțare cu sute de milioane de euro. Am cerut Primăriei Brăila, Direcției de Strategii, în primul rând, să ne răspundă ce proiecte au. Nu am primit niciun răspuns. Nu primesc niciun răspuns de la administrația locală și este jenant, pentru acolo se află un tânăr, un fost coleg de-al meu de Parlament, un om care ar fi trebuit să înțeleagă ce înseamnă respectul, ce înseamnă bunul simț, ce înseamnă să nu uiți de unde ai plecat. Este foarte important să înțelegem că avem bani pe linii europene pentru reabilitarea centrului istoric al Brăilei și nu facem nimic, n-am depus niciun efort, nu am luat niciun leu, nu am depus niciun proiect. Este jenant pentru Brăila și pierdem în continuare bani pe aceste linii de finanțare. Ar fi o soluție pe care eu o propun administrației locale, o propun consilierilor locale, să găsim de la Consiliul Local, de la Consiliul Județean, bani împreună poate cu o finanțare externă bancară, că acum administrația se pot împrumuta la sume foarte mici, cu un împrumut și de la guvern, prin care, pe o hotărâre a Consiliului Local, să ajutăm să reabilităm casele din centrul istoric, care au probleme în acest moment, să-i ajutăm cele care au probleme de structură, să-i ajutăm și pe problemele de structură, cei care au doar probleme de fațadă, să-i ajutăm să-și refacă fațada. Sumele se pot da cu titlul de împrumut, se pot recupera pe 5 ani, pe 10 ani din impozite și taxe, se pot recupera de la cei care nu intră în program și cărora să le punem suprataxe pentru a-i forța să intre în acest program, dar în acest mod, cu bani proprii, pentru că până la urmă banii din bugetul local nu sunt banii domnului primar Simionescu, mereu mă încurc, da, domnului primar Simionescu, nu greșesc cu nimic de fapt, și nici banii Consiliului Local. Sunt banii noștri ai cetățenilor. Și dacă noi colectăm ca administrația locală banii, administrația locală colectează banii, ei trebuie să se întoarcă ca și plus valoare către cetățeni. Și dacă noi considerăm Consiliul Local astăzi că este nevoie să investim pentru a reabilita și a înfrumuseța sediul centrul istoric al Brăilei, o podoabă
care ar putea să atragă turismul și ar putea să atragă companii să investească în Brăila, așa putem să facem acest lucru și să întoarcem practic acești bani preluați de la cetățeni tot către cetățeni. Odată cu chestia asta, dezvoltăm centrul istoric, îl înfrumusețăm și arată altfel, scăpăm de problema cutremurilor și odată refăcute construcțiile, putem dezvolta și genera o dezvoltare locală, putem atrage investitori și, cel mai important, putem crea și locuri de muncă și bunăstare socială. Totuși, cred că această problemă de siguranță a cetățeanului și siguranță națională este o gangrenă mult prea mare a societății noastre, care nu poate fi gestionată într-un timp scurt și cu o voință politică extraordinar de mare și cu o dragoste de țară și de oraș și de neam. Pentru că vorbim de oraș. Așteptăm prea mult banii europeni. Iar atunci când aceștia sunt, cum avem liniile astăzi deschise, în noiembrie se închid liniile, în luna aceasta se închid aceste linii. Am pierdut 6 luni de zile să luăm banii europeni pentru reabilitarea centrului istoric. Da, brăileni, avem pe 5.1 și 5.2 bani pentru aceste reabilitări. I-am pierdut, nu suntem capabili, nu avem o direcție de strategii și de proiecte. Am înțeles. Bun, continuăm în aceeași prostie și aceeași neînțelegere. Avem bani la bugetul local. Să nu mai îmi spună nimeni că nu avem bani la bugetul local. Și dacă nu avem, putem să ne împrumutăm. Acel deficit al bugetului înseamnă, de fapt, dacă el este investit către investiții, către dezvoltare și nu se bagă mâna în acest buget și nu se încearcă doar să se fure din acest buget, atunci lucrurile sunt clare și putem aduce plus valoare acestui oraș. Pardon, și cred că este momentul foarte important să înțelegem că nu trebuie să mai așteptăm doar bani europeni și bani de la guvern, ci și noi, administrația locală, să facem acest lucru. De aceea zic, administrația locală nu este vinovată, vine cu o zestre nefavorabilă în spate, dar noi, cetățenii de rând, resimțim fiecare pas sau stagnare a administrației locale pe orice filieră, că este administrativă, că este socială, că este economică. Noi suntem la mijlocul problemelor. Noi nu putem, suntem mulți, nu putem fugi dintr-un oraș ca să nu ne apuce apocalipsa. Corect. Puțini dintre noi o pot face, dacă au la îndemână mijloacele de transport, informația când vine apocalipsa și așa mai departe. Dar ideea este că noi ăștia mulți ne-au spus chiar reprezentanții actuali, celebri tehnocrați de la Ministerul Dezvoltării, de la Ministerul Sănătății, de la ISU, că din păcate România nu poate face față unor mari probleme de genul acesta, cu tremure, incendii. Am văzut și la colectiv că a fost un efort uriaș acolo de a face față acelor probleme și totuși am avut sute de morți și sute de răniți acolo. Și în cazul, ferească Dumnezeu, a unui cutremur, nu învățăm cu toții că trebuie să devenim proactivi. Ce înseamnă acest lucru? Trebuie să preîntâmpinăm lucrurile. Investim și cheltuim mai mulți bani după ce lucrurile se întâmplă. Și asta se întâmplă în toate domeniile, inclusiv în sănătate. Țările din vest, țările care au investit în sistemul de sănătate, un exemplu este Singapore, Coreea de Sud, au făcut anumiți pași excepționali și au făcut pe partea de prevenție, pe partea de a transmite și de a informa cetățenii și autoritățile centrale și locale ce au de făcut și ce pas cu pas ce trebuie făcut, ca în cazul în care se întâmplă un cataclism, se întâmplă anumite probleme, să le preîntâmpinăm și nu să așteptăm ca ele să se întâmple. Pentru că și anume costurile cu reacția târzie a autorităților sunt înzecit mai mari decât prevenția. Cazul colectiv a fost un caz foarte clar, din care n-am învățat nimic după un an de zile. Au ieșit tinerii frumoși și liberi, au dat un guvern jos,
A venit un guvern de tehnocrați care nu și-a asumat absolut nimic, care nu și-a asumat nimic politic. Nu-i va trage nimeni la răspundere pe acești oameni și nu am învățat nimic într-un an de zile. Nu am învățat nici noi românii, nici ei. Nu am învățat că trebuie să facem prevenție, nu am învățat că ISU trebuie să-și facă datoria și să amendeze sau să oprească o anumită locație dacă are probleme. Nu am învățat că... Și aici e cazul concret de la Brăila. Am anunțat acum 6 luni de zile. Oameni buni, administrația financiară de acolo, din centru, nu este ok. Nu cred că are aviz ISU. Eu nu cred acest lucru. Că are acest aviz ISU. Nu cred că are aviz de funcționare. Dar noi, cetățenii, eu, dumneavoastră, în fiecare zi ne ducem acolo și ne plătim taxe și impozite. Ce se întâmplă în cazul unui cutremur? Cine răspunde? Nu va răspunde nimeni. Pentru că nu ne-am învățat că trebuie să răspundă cineva. De ce dăm aviz de funcționare? De ce funcționează acea clădire? Dar gândiți-vă mai departe. Vorbim de spital. Au spitalele avize de funcționare. Au creșele, au grădinițele noastre în care ne ducem copiii. În fiecare zi mă gândesc la acest lucru și nu văd nicio reacție. Nu suntem proactivi și n-am învățat că prevenția ne ajută și ne salvează atât viețile cât și banii din buzunar. Și atunci, domnule deputat, dacă de 26 de ani în România nu se schimbă nimic și nici nu avem speranțe și de fiecare dată ne punem întrebarea, se știe, dar nu s-a întâmplat nimic, se știe, dar nu se face nimic, de ce să ieșim la vot? În primul și în primul rând pentru că avem această ocazie, ca odată la 4 ani de zile, să punem acel vot, acel glonț al nostru, al cetățenilor, pe acel buletin de vot. Avem un mare avantaj acum, odată că la vot se va scana buletinul și apoi se va filma cu acea tabletă numărarea voturilor, care este cel mai important și cel mai democratic act din ultimii 26 de ani. E greu să se mai fure voturile acum, se vor face încercări, dar vor fi foarte greu. Vom vedea niște surprize excepționale atunci când o tabletă a unui om vigilent va filma o numărătoare corectă a voturilor. De ce oamenii se iasă la vot? Pentru că au astăzi o alternativă. Alternativa se numește Partidul România Unită și vă propun, dragi cetățeni, să ieșim la vot și să le tragem o țeapă partidelor tradiționale, partidelor care nu au nimic de spus, acelor politicieni care vin și care își doresc să stea 4 ani în Parlament și să doarmă acolo și eventual să-și ia acele pensii nesimțite. Că știți că am discutat. Vom avea din Parlamentul ăsta, dacă votăm greșit, vom avea câțiva pensionari care în 2020 vor ieși la pensie direct cu banii din Parlament, cu acele pensii nesimțite pentru care nu vor face nimic. Trebuie să avem grijă pe cine votăm. Mi-aș fi dorit ca pe listele partidelor să fie oameni tineri, să fie oameni cu viziune, oameni cu strategii și să nu mai existe această diferență. Există în acest moment, există pensionari pe primele poziții ale partidelor și niște tineri undeva pe ultimele poziții, care nu o să apuce niciodată în viața lor să ajungă acolo. Acea generație de 35, 45 de ani și chiar mai în vârstă nu există în România. Ei nu decid pentru România. Generația mea, a dumneavoastră, nu decidem astăzi pentru România. Vom avea numai pensionari, cel puțin din partea Brăilei, în acest Parlament. Și ei, la 2020 în decembrie, în 2021, primul lucru care îl vor face, se vor duce să-și ia pensia nesimțită. Pentru că ei sunt pensionari. Doamna Nistor, domnul Varga, domnul Obreja, sunt oameni care sunt pe primele poziții ale partidelor. Mi-aș fi dorit să încheiem emisiunea la fel de ironic cum am început-o și pamfletar, așa, dar vedeți că realitatea este cu totul alta și ne obligă să fim și pesimiști și ancorați în toate problemele noastre ale cetățenilor de rând. Dar să sperăm că săptămâna viitoare, domnul deputat, cu dezvăluirile pe care ni le-ați spus așa că o să ni le aduceți, să reușim să facem și o emisiune veselă de la cap la coadă. Veselă... Va fi una foarte tristă pentru că voi spune niște adevăruri și voi aduce în fața brăilenilor informații ca să înțeleagă ce s-a întâmplat în ultimii 26 de ani în Brăila. Și poate vom înțelege cu toții, indiferent ce
idole avem la București, că îl iubim pe Ion Iliescu, că îl iubim pe domnul Chintus, că iubim pe Băsescu, pe Tăricianu, să înțelegem că e momentul să-i lăsăm puțin în urmă, să-i lăsăm să se culce, să se ducă să-și scoată voturile lor la București, pentru că la Brăila toate aceste partide sunt unite cu un singur scop, acela al interesului de grup și nu al interesului cetățenilor sau al interesului de partid măcar. Interesul personal și interesul de grup la aceste partide domină și controlează practic viața brăilenilor. Și avem o singură soluție, să le tragem o țeapă. Și Vlad Țepeș din semnul nostru, ăsta e singurul care poate să-i mai tragă în țeapă pe acești oameni. Și o să vedem ce se întâmplă în campania electorală și mai ales pe 11 decembrie, când cetățenii cu siguranță vor înțelege că au de data asta o alternativă. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc, dragi brăileni, pe săptămâna viitoare și vă doresc să aveți de astăzi până joia viitoare o săptămână veselă și cu multe bucurii, iar tristețele și realitățile să le lăsați în seama domnilor deputați, domnilor candidați la parlamentare și să aveți cum să-i departajați în ziua votului. O seară bună! BRN Vlandă